Te-ai întrebat vreodată de ce te afli într-o relație care nu te face fericit sau de ce, deși cauți iubirea, nu reușești să găsești partenerul potrivit? Dacă simți că ești blocat într-un tipar de relații nesănătoase sau atragi mereu persoane care nu te valorizează, atunci știu exact prin ce treci. Poate chiar te simți singur, neînțeles, nesigur. Este o situație frustrantă și dureroasă și de multe ori ne simțim prinși în acest cerc din care pare imposibil să ieșim. Sau poate ai încerca să schimbi ceva, dar te trezești în aceleași relații, cu aceleași probleme. Te vezi iar și iar prins în aceleași tipare, aceleași certuri, aceleași lipsuri de afecțiune, de încredere. Și de multe ori ajungi să te întrebi de ce eu? De ce nu pot să atrag o relație sănătoasă? Adevărul este că toate aceste dificultăți au de multe ori rădăcini mai adânci decât ne-am gândit. Totul pornește de la ceea ce se întâmplă în subconștientul nostru, acele convingeri și tipare pe care le-am învățat în timp și care au ajuns să ne controleze alegerile și percepțiile în iubire. De exemplu, poate că undeva în adâncul tău ai învățat că iubirea doare sau că iubirea trebuie câștigată cu efort. Sau poate că, fără să-ți dai seama, ai impresia că nu meriți cu adevărat o iubire autentică. Iar din această cauză, alegi involuntar parteneri care confirmă acest tipar. Sau, și mai frecvent, frica de respingere ne face să atragem oameni care nu ne valorizează la adevărata noastră valoare. Aceste tipare și convingeri limitative sunt profund întipărite în subconștient și până nu le înțelegem și dizolvăm, ele vor continua să ne conducă alegerile. Îți imaginezi cât de eliberator ar fi să înțelegi exact ce anume te ține blocat și să poți schimba acest lucru? E ca și cum ai avea o hartă care te conduce în relațiile greșite. Dar odată ce ai înțeles de unde vin acele convingeri, poți schimba destinația. Din dorința de a ajuta oamenii să iasă din aceste tipare, am creat un program intensiv de o lună, care are scopul de a transforma relația cu iubirea, cu partenerul ideal și, cel mai important, cu tine însuți. În această lună vom lucra împreună în ședințe de grup restrâns, unde vom aborda tot ce ține de subconștient, de blocaje emoționale și de credințe limitative care te-au ținut departe de relația dorită. În cadrul celor 8 întâlniri online, îți voi ghida pașii în a identifica și dizolva credințele limitative legate de iubire și relații. Vom învăța tehnici pentru a dezvolta iubirea de sine, ne vom folosi de legile universale pentru a atrage acea relație pe care ți-o dorești și vei primi toate resursele și suportul de care ai nevoie. Nu doar că vom explora împreună tehnici și metode eficiente, dar vei face parte și dintr-un grup de suport pe WhatsApp, unde vom discuta zilnic. Ne vom susține unii pe alții și vei primi răspunsuri la întrebările tale. Am mai organizat astfel de programe și am văzut rezultate incredibile. Oameni care au reușit să depășească tiparele negative și au atras relații profunde, sănătoase. Nu vorbesc doar din teorie. Rezultatele oamenilor vorbesc de la sine. Imaginează-ți cum ar fi să te eliberezi de blocajele care te-au ținut în relații nesănătoase și să atragi un partener care să te aprecieze pentru ceea ce ești, să trăiești acea iubire autentică și completă pe care o meriți. Dacă simți că ești pregătit să schimbi viața amoroasă și să lucrezi cu adevărat asupra ta, să devii acea persoană care atrage relația dorită, atunci te invit să te înscrii în programul meu. Tot ce trebuie să faci este să-mi scrii un mesaj pentru a afla mai multe detalii. Nu lăsa aceste tipare să-ți controleze viața. Ai puterea să schimbi totul și acum e momentul să faci asta. Acest program este mai mult decât un curs. Este o oportunitate de a crea o relație bazată pe respect, iubire și armonie. Rezervă-ți locul acum și hai să începem această transformare împreună. Ia decizia care îți va schimba viața.